Salut! Data trecută când am vorbit despre acest controller, vă spuneam că va urma un material în care să vorbesc despre termostatul care este compatibil cu acest controller. Ăsta este unul dintre cele două termostate compatibile pe care le-am găsit. Cam așa arată cutia lui, iar după ce o scoatem din cutie, e ceva de genul ăsta. Tot în cutie o să găsiți un scurt manual, câteva detalii despre taste și mai departe, iar pe partea cealaltă există varianta în care acest termostat vine cu un astfel de modul și de aceea aici scrie for gas boiler heating, pentru că are doar un releu. Și în acea combinație puteți folosi un astfel de termostat ca termostat de ambient care să dea comandă direct centralei termice. Asta este modul. Eu nu îl folosesc așa, l-am luat cu controllerul de încălzire în patuseală pe care le-ați văzut. Există variante de programare a modului de operare, diferite intervale orare cu diferite temperaturi. Puteți să o faceți manual de la echipament, în schimb o faceți mult mai ușor din aplicația acestuia. Și cam asta e, foarte scurt și la obiect. Acum că am văzut ce conține cutia, să ne descotorosim de ea și să aduc în scenă modulul de comandă. Din punct de vedere constructiv, poate fi instalat atât pe masă, vine cu un astfel de suport, dar are și două găuri de prindere pe perete. Poate fi alimentat și pe acest port USB, dar în acest caz este alimentat cu 3 baterii R6. Are 4 taste și un senzor de temperatură, un PTC aici. Cam asta este. Vă recomand să fiți foarte atenți cu termostatul ăsta, să-l desfaceți. În acest caz antena nu era foarte bine lipită și mișca, antena de RF, de comunicație între termostat și controller. Verificați și acest lucru, vă las un clip scurt aici ca să vedeți care a fost problema. Bun. Termostatul are aici în față 4 butoane multifuncționale și acesta este de pornit, oprit. Unul este M pentru moduri și acesta este pentru reglarea temperaturii în mod normal. Are și o altă funcție, acesta la apăsare lungă intră în modul pairing pentru a-l cupla cu controllerul de încălzire, iar acesta la apăsare lungă pornește și oprește modul Wi-Fi. Asta este un termostat, să zicem smart, la care vă puteți conecta printr-o aplicație de telefon. Iar pentru aceasta fiți foarte atenți atunci când îl comandați. Înainte de a vă comanda acest termostat, să aveți foarte mare grijă la codul produsului. Există două variante, una cu Wi-Fi, una fără. Acesta este bot, da, R6X Wi-Fi NR și există altul, tot bot R6X, dar fără acest Wi-Fi. Acela este doar local. Bun. Dacă tot am vorbit de Wi-Fi, este integrabil atât din aplicația Smart Life, cât și prin serverul de Smart Home. Și pentru asta, de exemplu, dacă acționez acest buton, se stinge, pot să-l pornesc de aici, da? Pot să schimb o temperatură de aici, 13 grade, se vede și aici, se va actualiza și aici, s-a actualizat, da? Este în modul manual. Aici am și bateria, ceea ce nu văd aici, de exemplu. Pot să modific temperatura de aici, de exemplu, 18 grade s-a schimbat aici și s-a actualizat și pe aplicație. Iar dacă schimb de aici, de exemplu, să zicem 15, da? 15,5 se actualizează și atât pe aplicația Smart Life cât și pe interfața serverului. Partea de integrare cu serverul de Smart Home este o chestie interesantă, va fi un material dedicat acestui lucru într-un episod viitor, așa că o să-l scot din cadru. Până la utilizarea de la distanță, acest termostat trebuie înrolat în controllerul de încălzire și acest lucru se poate face de la această tastă, ținând lung apăsat, se trece pe o zonă, zona 1, iar de la termostat, această tastă lung apăsat și în momentul în care ați văzut a clipit conexiunea,
și s-a înrolat pe zona 1 și becul s-a stins. Iar în acest moment, dacă cer o temperatură superioară, am mai multe zone pe care am înrolat acest termostat, în acest caz 4 zone și toate cele 4 zone au primit comandă și vor deschide actuatoarele și cum v-am arătat în episodul trecut, pornește pompa și mai pornește centrala și mai târziu va porni și pompa după 5 minute. În acest moment, să zicem, că am ajuns la temperatură, s-au stins toate. Pe display vedeți aici în colț semnul de wireless. Acesta se activează și se dezactivează cu apăsarea lungă a acestei taste. În acest moment este dezactivat. Și în acest moment se activează, se realizează conectarea la Wi-Fi. Bun. Pentru că acest echipament este unul Tuya, aveți nevoie fie de aplicația Tuya sau de Smart Life în acest caz și de la plus puteți adăuga device-ul, da? Este găsit aici, Smart Thermostat, numele rețelei, ok. A fost adăugat cu succes și în acest moment 17,5, 17,5, 14,5, se vede. Am aici temperatura curentă 20,8, ceea ce este și aici afișat. Temperatura se poate seta și de la acest plus și minus. În partea de jos există varianta de la al opri. Aici se face trecerea de la manual la auto sau temporary. În manual e varianta în care setați temperatura, în auto și ia niște temperaturi presetate. O să vă arăt imediat. Aici este partea de lock, care se vede și aici, da? Child lock. În acest moment nu pot să modific temperaturile de la termostat. Deblochez și aici la setări, partea de program. În acest moment este ales 5 plus 2, 5 zile lucrătoare plus 2 zile de weekend sau 7 sau 6 plus 1, în funcție de cum vreți. Pentru zilele lucrătoare se pot defini anumite temperaturi între anumite ore. Exact ce vă arătam și aici în manual, este mult mai simplu de setat de aici din aplicație. Dimineața, după cum se vedeți, de la ora 6, 20 de grade până la ora 8, gândit atunci când vă treziți până mergeți la servici, de la 11.30 la 12.30, o temperatură în cazul că veniți la prânz acasă și de la 17 la 22, o altă temperatură și de la 22 din nou 16 grade. Toate astea putând fi aici ora și temperatura putând fi aici modificate. Sau pentru zilele lucrătoare, pentru zilele libere, la fel. Aveți partea de histereză, este de 1 grad. Asta înseamnă că la diferențe de peste 1 grad sau sub 1 grad față de temperatura setată, termostatul va da comandă fie de pornire a căldurii, fie de oprire. Low temperature la 5 grade. Puteți seta aici valoarea temperaturii superioare, temperatura maximă pe care o puteți seta la termostat și frost, anti-îngheț și cam astea sunt setările, sunt destule. În acest moment, cum am zis, 35 de grade este valoarea maximă la care pot să-l setez. Și se vede aici, a dat comandă către actuatoare, da? Se vede și aici că este în modul încălzire. Zicem din nou 16 grade. S-a oprit, a dat comandă de oprire actuatoarelor, a trecut la 16 grade, este în modul normal. Pentru că ați văzut setările de zile lucrătoare și weekend, acum dacă trec în modul auto, da, se vede și aici pe pictogramă, auto,
mă aflu în intervalul de timp în care temperatura setată pentru astăzi este de 22 de grade. Da? Și fiind 20,9, a dat comandă de încălzire. Pe final, un cuvânt despre costuri. Acest termostat, varianta Wi-Fi, costă undeva la 35 de euro. Deci acest kit compus dintr-un astfel de termostat și un controller pentru încălzire a costat în jur de 70 de euro. Cam asta ar fi pe scurt despre acest sistem de încălzire. Mulțumesc pentru vizionare. Vă salut!